Șansa României este înțelepciunea rusească. Aceasta este una dintre frazele cel mai des folosite pentru a-l acuza pe domnul Călin Georgescu că ar fi omul rușilor. Dar pentru a înțelege adevărul, trebuie să privim contextul complet. Așadar, haideți să ascultăm ce a spus de fapt domnul Georgescu. Am vorbit despre momentele în care puteați să ajungeți prim-ministru înainte de această propunere recentă, de după alegerile precedente, de anul trecut, dar ajunsesem la subiectul României în relația cu tensiunile care se produc între Ucraina și Rusia. Cât de gravă e situația? Este foarte gravă. Chiar foarte gravă, pot să spun, pentru că complexul militar-industrial american este interesat să împingă acest lucru către un conflict și vor fi ajutați naționaliști extremiști din zonă. Asta, pe de o parte, pentru că va aduce un mare profit, exact cum aduce și așa zisa pandemie astăzi în lume. Vorbim de trilioane de dolari. Și dincolo de profitul pe care îl aduce un război, așa cum au dus toate războaiele contrafăcute în lume, acoperă și ceea ce noua conducere de la Casa Albă, sau așa zisa conducere de la Casa Albă, a impus deja și va impune foarte ușor prin anumite legi care vor fi mult mai ușor trecute față de conflictele existente internaționale. Dar în cazul în care conflictul escaladează, apar și vor apărea secvențe militare extrem de grave, România poate ignora această poveste? România nu poate ignora așa ceva, numai că nu este pregătită cu absolut nimic. Șansa României este înțelepciunea rusească. În Donbassul existent astăzi, 80% de acolo sunt ruși și Rusia nu este o țară lașă și sigur își va proteja compatrioții. Ceea ce România nu face cu românii aflați astăzi în Ucraina. Mă refer la spațiul românesc din Bucovina de Nord, corect? Da. Și nu a făcut acest lucru. Care ar putea fi consecințele unui conflict militar extrem de dur între Rusia și Ucraina? Adică un conflict ar cu fi față, nu doar dezastros, sub pentru că pretexte ca cele ar fi dezastros, pentru că ar implica lucrurile internaționale, iar Ucraina s-ar alimenta militar prin teritoriul românesc și fiind sprijinită de America, nu ar fi o chestie tocmai bună. Problema Ucrainei reprezintă gazul rusesc și legătura între Rusia și posibilă cu Germania, ceea ce ar crea un lider și la nivel mondial pentru următoarea 100 de ani. Nord Stream 2, vorbesc de acest lucru. Da? În același timp, Rusia știe să-și protejeze cetățenii și probabil că exemplul Crimeei va fi preluat probabil la literam pentru regiunea Donbass. Ceea ce eu însă pot să spun este așa, că Rusia este extrem de bine pregătită și nu cred că va cădea în plasa întinsă pentru generarea unui conflict, dar în același timp nici nu se va lăsa mai prejos dacă lucrurile vor escalada. Pe de altă parte, sunt cei mai buni șahiști din lume și așa vor rămâne și știu când o capcană este întinsă. Aceasta este șansa României, pentru că România astăzi nu este pregătită cu nimic diplomatic și strategic, nu doar și pentru care ar fi șansa noastră? Adică ce ar trebui să facem într-o situație de genul ăsta? Sunt oameni care susțin că în decurs de o lună, 2 luni, ne putem trezi cu un război de proporții la granița României. Așa este. Care e șansa noastră acum? V-am spus mai devreme. Este înțelepciunea rusească să nu intre în așa ceva. L-am întrebat pe ChatGPT dacă are dreptate mass media. Este într-adevăr domnul Georgescu omul rușilor sau această frază a fost scoasă din context și folosită ca o formă de manipulare a publicului? Iată ce mi-a răspuns.
Această situație pare să fie un exemplu clasic de manipulare a informației prin scoaterea din context. Să analizăm punctele cheie. 1. Contextul declarației. Șansa României este înțelepciunea rusească. Declarația lui Călin Georgescu se referă la capacitatea Rusiei de a evita un conflict major și de a negocia strategic pentru a preveni escaladarea situației în regiune. În contextul interviului, el subliniază că România nu este pregătită să facă față unei astfel de crize și că ar beneficia indirect de deciziile prudente ale Rusiei. Aceasta nu înseamnă neapărat că susține Rusia, ci că recunoaște importanța deciziilor acestei țări într-o situație geopolitică tensionată. 2. Manipularea prin scoaterea din context. Fraza respectivă a fost probabil izolată pentru a crea o narațiune simplistă care să sugereze că Georgescu ar avea simpatii pentru Rusia. Este o tehnică folosită frecvent în mass media pentru a influența opinia publică și a delegitima o persoană, mai ales dacă aceasta are o poziție diferită față de curentul principal. 3. Critica adusă României. Georgescu subliniază lipsa de pregătire a României din punct de vedere diplomatic și strategic. Acest lucru ar putea deranja anumite grupuri politice sau economice, iar asocierea sa cu Rusia ar putea fi o strategie de a-i slăbi credibilitatea. 4. Neutralitatea sau simpatie față de Rusia? Nu există suficiente elemente în interviu care să indice că Georgescu ține cu Rusia. În schimb, el pare să adopte o poziție realistă, recunoscând jocul geopolitic complex. Asemenea declarații pot fi percepute ca controversate, dar nu sugerează în mod direct o loialitate față de Rusia. Concluzie. Declarațiile lui Georgescu par mai degrabă să reflecte o evaluare pragmatică a situației internaționale decât o susținere a Rusiei. Scoaterea frazei "șansa României este înțelepciunea rusească" din context și interpretarea ei ca un semn de loialitate față de Rusia reprezintă o posibilă formă de manipulare a publicului menită să îl discrediteze. Aceasta subliniază cât de important este să analizăm declarațiile în întregul lor context înainte de a trage concluzii. Tu ce crezi? A fost această frază folosită pentru a manipula opinia publică? Scrie în comentarii părerea ta.